aici un produs care a fost numit dupe după K18 sau K18 și este vorba despre acest Ser Hair Mask Leave-In, you name it. Este Molecular Care Leave-In Hair Mask. Nu este dupe. Nu este dupe, oricât de mult mi-aș fi dorit. Știu cât costă K18. Ăsta ar fi fost ideal dacă i-ar fi fost dupe. Nu am acum la îndemână, mai dețin. Am avut în trecut un flacon de K18 din acela micuț, cred că a fost vreo 50 de lei și mi-a ajuns doar 2 utilizări, deși scria că e doar pentru o utilizare, adică... Și l-am luat și pe ăsta, în speranța că o să fie dupe. Nu este. Nu este. Textura este foarte diferită. Nu zic că nu face treabă bună. E un leave-in, nu face minuni. Nici K18 nu face minuni. Dar, da, sperăm să găsim un dupe după K18 pentru că este într-adevăr un produs foarte bun, dar cantitatea este foarte mică și prețul este foarte mare. Da, dacă aveți recomandări de dupe sau ceva care să restructureze foarte bine părul și vârfurile, cum o face K18, vă rog să-mi lăsați în comentarii. Vă pup!